De care? Nu, la cineva am văzut asta. Uite, la Sula, o băgat aici până pe urmă. Și n-au fumat. Dar cam nici an. Dar Ăla chinei lată. Dar ce-au făcut? Că la chinezii. Da. Bagă așa, la ăsta, cum face karate și ăsta. Bruce Lee. Băga Sula până ăsta, până ăsta. Și o spart vaza aia albastru. Nu micinale. Urmă băgat așa. Care sunt la o stat așa. Prima dată am bătut. Așa, ia că la lată mă să filme. După aia a plăcut. O bătut așa că urmă zice că o dezbrăcat bărbatul, deschis, femeie. Cureie, dezbrăcat. Hai! Și ponto te tembe, e si da reglement. Urmă zice că eu trag o stată în spate, așa, și toată asta. Da, uite așa un... Ce-a fost la cal? Nu. Chinezi, chinezii sunt așa, ne. Nu. Și după aia? Nu, pe urmă toate fel de secțiuni. O prins la pat așa, hai că a fost, mâna lui dreaptă a fost gipsit. Hai că ce a fost? A fost rupt. Ia, rupt. Rupt mâna dreapta. Și femeia stă așa la... Hai așa, hai te rog. Gata, zice că hai întoarce-te cu testul genunchi, așa, urmă și toată ăsta, urmă spălat. Urmă a plecat în baie. Scuzați-vă, domnișoară, scuzați-vă că am făcut experiență, dar poftim. Experiență de asta. Ai grijă, fiule. Cum cere femeie, da, femeie, sau perechea lui, totdeauna o să fii proaspăt și nu spune niciodată că ești ocupat. Pentru el trebuie totdeauna să fii, n-am timp, ia geanta și gata, nu. Ia geanta, nu, eu am plec. Eu, hopa, merge mașina, nu la servici, merge la prima dată, face cine dimineață, urmă merge la ăsta, hopa, sună și de acolo ăsta cineva, e fabrica mea, știi cum? Eu, ca la felăria, dar eu mănânc acolo la restaurant. Și scrie acolo la notă, ce-au consumat și pe mea și bărbat, uite cu tare, ăsta, cu tare, tot cu igienic. Și contul fabricii, contul omului, oamenii care lucrează, participă pe ăsta. Noi lucrăm ca un prost, ca un bou, și noi puțin, eu ăsta. Până vine femeia înșelată, zice că hai vină încoace, că tu ai dat pentru mine mașina. Ai cumpărat pentru mine mașină. Lasă că eu urmăresc pe tine. Opa! Când merge la treaptă, iese cineva care e așa, pune așa la tii, merge viteza, urmă, intră în copac. Poate că trezește în spital. Trezește în spital. Eu, draga mea, ce s-a întâmplat cu tine? Ai zburat cu mașina, cu tot, cu pumnii. Bine că au salvat medicii și asistentă de acolo. Bagă-te la tot. Eu trebuie reparat fața. Trebuie ăsta. Poftim. Eu iubesc pe tine. Doamne, ajută să salveze pe viața lui. Copilatul, pe țarul, mami,
nu cumva să rămâi eu singur. Plângă, că eu ce-ți dau eu pentru mami tale, mama mea. Duce lapte, duce asta, duce aia, duce putri, duce asta, duce... Nu. Nu vine să plâng. Date-i afară. Ce cu? Vine doctorul. Încă nu trebuie... Încă e coma, trebuie. Perfuzia e ăsta, casca, tot cu... Numai ochii așa, gata. Asta e, nu. Ăsta tot de pe CD. Vine, da, la CD. Vine preot, face slujba, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ăsta am lexeam de corări de robii tăi și gata, nu, va fi. Când va fi ridicat în sfințit, cu crucea, cu apă, nu? Povignați acolo la față. Odată, după 3 zile, vine femeia asta. Vine femeie, domn doctor, mulțumesc pentru vine și bunica, vine și maica mea, vine și socra, vine și cusca, vine și toate. Eu diamanta. Eu ce-o dau la femeie, soția mea. Am valoare cu tare la bancă, nu știu ce. Opa, imediat. Hai că tu ești așa fraie. Deschide internetul, opa, poza acolo, le spune așa ceva. Hei, tu. Ploci cu dero. Tu, chiar tu ce ai strâns cu banii. Opa, unde? Dincolo la Mexico, dincolo la Africa, dincolo la Est, dincolo la Budapesta. Opa, hai, vino încoace. Imediat le citește codul de la ăsta. Hai, vino încoace. Mere, femeie. Da, bună ziua. Da, ce doresc, doamna? Vreau să deschid contul de la cutare. Poftim. Da, arătați buletinul. Poftim. Sunteți buletinul de dată să le fură chiar în spate la dulap. Când e deschide dulapul, deja cu bucătărie. Acolo toate e aranjat. Acolo și a apărut podul. Opa, hai cu bărbatul. Și tu, capa mea va fi tu. Și zicem, domn director, vreau să deschid contul cu tare. Cât te doriți? Prima dată, imediat. Camera asta nu-i bun, casa asta nu-i bun, vila asta nu-i bun, trebuie aranjat, trebuie vățit. Am intrat publicitatea. Cea aia la bicicletă ce e acolo? Tot. Aia din față. Aer condiționat? Aia ce se învârte. floară soarele. Dar se învârte. Da, dar nu avem vânt acum. Ca ventilator. Da, exact. Aveți aer condiționat. Când are bicicleta, fac. Da. Mulțumesc că deja toate la limba nu găsește cum trebuie. Așa se face. Da, face mai ușor. Esta papagától, amit én elmondtam, nehogy aztán megkísérje, becsapja majd a feleségét. Ez nem parancs. Oké, a lámpája is olyan, mint a szeme. Kész. A csajt oda a kerítéshez? Ja, nem a kerítéshez kell, ott van a szuper, air condicionat. Jaj, nem jó. Pedig olyan fel a váll, ünnep gyere, fel a umre. Azt a filmben láttad, fogadj. Așa e normal. Ei, de am făcut eu original. Cum? Arra én befizetek. Befizethetem. Cum a fost original? I-am făcut așa original. Ce credeți că eu, dacă am stat eu timp de 11 luni, 11 ani de zile cu cineva aici în sat, ce credeți că toate cum e? Sare, Numai așa merge. dulce, parfumat, i-am cumpărat toate trupurile până ultimul pe
Atât. I-am iubit femeia aia. Și vedeți, bă.